Salutări tuturor! Am revenit de la Berlin și sunt din nou acasă, unde filmez în locația pe care o știți. V-am tot povestit zilele astea despre Note 8, este lansarea momentului și este foarte multă lume interesată de Note 8, așa că astăzi o să vă arăt cum arată cutia lui, ce este în cutie, ce accesorii are și mai discutăm un pic la final despre preț și ofertele disponibile în România. Am să filmez de sus pentru cutia lui Note 8, așa că trec acum pe camera cealaltă și vă povestesc despre telefon. Bun, am revenit în formatul de sus de aici și mi-am ascuns burta aici după un scaun ca să vă arăt cutia Note 8 și să vedem ce putem face cu ea. Pentru asta vă arăt și cel mai mic briceac din lume, dar care vă poate scoate din multe probleme dacă îl aveți la îndemână atunci când trebuie. O să scot plasticul de pe ea. Partea favorită a celor care urmăresc unboxing-ul este cum fâșie acest plastic. Cutia lui Note 8 e mare, într-adevăr, dar au multe chestii puse în ea, bănuiesc că de asta e atât de uriașă. Și un nou sigiliu aici. Hai mă, nene, că nu vrea nimeni să te rupă așa din prima. Pac. E, voilà. V-am tot arătat Note 8, dar în condiții de expoziție, în condiții de eveniment oficial de lansare, chestii de astea. Acum vi le arăt așa, normal, cum arată. Urăsc foițele astea pe care îi le pun, dar ei le pun ca să zică, uite ce curate, domne, nu are nicio pată pe el. Să vedeți după 10 minute de utilizare cum arată. Așa, am scos și plasticul ăsta. Prima pornire a lui Note 8. Între timp vă arăt ce are în cutie. Avem și un SIM aici pe care o să-l pun imediat. Avem așa o cutiuță în care are cheia asta de băgat SIM-ul și probabil vreo un print explicativ. Ia să vedem. Conținut, ghid de pornire rapidă, chestii de genul ăsta. Între timp a și pornit de adevăratele. Încărcătorul Samsung Classic, niște adaptoare. Deci aici este un adaptor pentru micro USB clasic, iar aici este un adaptor pentru a pune un hard disk extern sau ceva de genul ăsta. Interesante ambele și uneori chiar ai nevoie de așa ceva, iar la alți producători nu găsești accesoriile astea. Uite ce mai avem. O clemă de prins, nu știu cum o să mă interesez după aia ce fac cu asta. Capacele de la căști. Căștile AKG care vin acum la noile telefoane Samsung de când au cumpărat Harman, căștile sunt AKG. Și cablul de încărcare, care este la fel ca orice alt cablu USB Type-C. Bun. Evident că nu le pot pune la loc în aceeași formă în care au fost. O să mă descurc eu cu asta ulterior. Cam astea sunt. Încărcătorul e cel clasic de Samsung, cu fast charging. Se încarcă destul de rapid din câte am citit. Și în rest nu mai este nimic altceva nou în cutie. Le dăm la o parte. Bun, pentru prima deschidere a fost super rapidă. În schimb are nevoie de internet și o să-l conectez la rețeaua mea de aici, adică la computerblog.ro. O să-mi ceară contul de Google, o să fac primele setări și apoi o să vă mai povestesc diverse funcții și diverse întâmplări legate de Note 8. Dacă aveți orice întrebare legată de telefonul lansat de Samsung, puteți să-mi puneți în comentarii și vă răspund cât pot de rapid. Găsiți la mine pe canal de asemenea câteva comparații cu Galaxy S8,
cu LG V30 care abia a fost lansat și o să fac în curând și cu alte modele de telefoane. Bun. După ce setez telefonul și am să mă joc mai mult cu el, o să revin cu un clip mai detaliat în care vă prezint părerile mele pro și contra, merită cumpărat, nu merită cumpărat. Spuneam la început că o să vorbim un pic despre preț. El este fără abonament acum 965 de euro. Mie mi se pare un preț foarte mare, dar înțeleg pe de altă parte politica Samsung care vrea nu numai să facă un device foarte bun, vrea în același timp să facă profit. Și atunci orice telefon, chiar dacă are dotări foarte bune sau tehnologie de ultimă oră, el nu trebuie să fie doar vândut la prețul de fabricație cum cer unii și mulți se plâng că, domne, costă 400 de euro fabricație și vindem cu 900. Nu, orice companie care vrea să rămână pe piață și să nu dea faliment, trebuie să facă profit. Pe lângă profitul companiei se adaugă taxe de transport, taxe pe valoarea adăugată și alte taxe și alte comisioane pe care și le pun magazinele online ca să facă și ele profit. De asta telefonul ajunge la prețul ăsta în România. Mie mi se pare o chestie comercială să înțelegi că piața din România e diferită de SUA, că sunt alte prețuri, că sunt alte taxe, că costă altfel transportul din China și așa mai departe. Telefoanele chinezești care vin foarte ieftine nu o să aibă niciodată nici fiabilitatea, nici performanțele lui Note. Sunt vreo două excepții pe care bănuiesc că le cunoașteți, dar și ei au avut probleme în trecut și oamenii n-au găsit service, nu s-au putut repara, magazinele din China de unde au fost luate nu răspund la mail-uri și așa mai departe. Deci există întotdeauna riscul ca un terminal, oricât de lăudat ar fi, să-ți creeze mari bătăi de cap. Acum nici Samsung n-au scăpat de probleme, dar am să vă povestesc într-un alt episod și despre Note 7 și ce cred eu că s-a întâmplat acolo. Deocamdată atât cu unboxing-ul Note. Revin cu detalii după ce mă joc cu camera foto și am să fac niște teste de autonomie în mod special. Dacă v-a plăcut, știți voi, like, lăsați-mi un comentariu, spuneți-mi ce să mai schimb aici, că țin cont de orice sugestie. Vă mulțumesc și dați mai departe clipul că aștept reacții.